Bine v-am regăsit la un nou episod de pe canalul meu. Astăzi suntem împreună cu Gabriela. Bună! Și să începem. O să ne jucăm Am-Nam. Citesc eu întrebările. Am sărit într-o piscină. Am ascultat manele. Am mâncat ciocolată. Andreea. Iubesc ciocolată. Am crash. Am luat 4 la mate. N-am iubită. Ce Bă, se referea dacă ești împreună cu cineva. De unde știi tu? Că nu am. Hai, gata, hai. N-am copiat la școală. N-am chiulit de la școală. Deci, fără să vreau, că bun. Nu m-a obligat. Da, sfatele mele. N-am mers la un tol. Antold. N-am. N-am înjurat în biserică. N-am plâns pentru o persoană pentru că o iubeam foarte mult. N-am trădat pe cineva. N-am trădat pe nimeni. N-am plâns vreodată la un film de dragoste. N-am sărit îmbrăcată în piscină. Un costum de baie. Nu goală. N-am avut vise sadice. Am și încă am. Nu m-am făcut de râs în fața crush-ului. De atâtea ori. Da. N-am spart tabla la școală. N-am avut ACC. Accident de mașină. N-am avut accident de mașină. De bicicletă, da? N-am avut primul sărut. Am avut și al treilea. Absolut. N-am făcut farsă cu versuri. Am făcut. N-am râs atât de tare cât să se holbeze toată lumea la mine. Chiar astăzi. Învinovățită. N-am băgat pe cineva în friendzone. Am băgat și am și scos. Eu decât am băgat, n-am dat foc la ceva. Logic. N-am avut probleme cu profesorii. Nu am avut niciodată probleme cu profesorii. N-am fugit de acasă. Am încercat, dar am reușit. N-am înjurat un profesor, iar acesta m-a auzit. Și m-a auzit. N-am plâns pentru o persoană. Am zis mai devreme. N-am judecat o persoană înainte de a o cunoaște. N-am fumat. Hârtie. Minte. N-am băut spirit. Am încercat. Spiritul e ca un alt. N-am crash. Am spus că am 100. N-am leșinat vreodată. N-am înjurat în biserică. Am mai fost. N-am cântat pe stradă în timp ce mergeam.